Membrii Consiliului Electoral de Circumscripție din Nisporeni s-au reunit în cadrul unei ședințe ordinare, unde au discutat despre constituirea birourilor electorale ale secțiilor de votare. De asemenea, în cadrul ședinței au fost confirmați reprezentanții cu drept de vot consultativ din partea Partidului Liberal Democrat din Moldova și a Partidului Democrat din Moldova. O să fie împărțite cele 43 de birouri în 4, și fiecare o să primească, începând cu procesul verbal, raportul și sacii cu sigilați, cu toate actele de transmit. Să studiez atent, pas cu pas, cum se primesc procesele verbale și ce trebuiește să fie întrânsele. Toate procesele, tot procesul verbal este aici un regulament și conform regulamentului acesta, să vedeți, ce este C1, ce este C2. Ana Buhnea, președintele Consiliului Electoral de Circumscripție, a vorbit despre obligațiunile membrilor Consiliului Electoral de Circumscripție. Noi ce facem? Consiliul Electoral de Circumscripție are competența de a înregistra câte un reprezentant cu drept de vot consultativ din partea fiecărui concurent electoral. Și noi atunci am făcut o gafă. Bine că cei de la PLDM nu au făcut o contestație, dar aveau dreptul să facă pentru noi. Conform prevederilor programului calendaristic privind acțiunile de organizare și desfășurare a alegerilor Parlamentului Republicii Moldova din 30 noiembrie 2014, Consiliul Electoral de Circumscripție din Nisporeni a constituit 43 de secții de votare, iar până la 4 noiembrie 2014 vor fi gata birourile electorale ale acestora.